O vorbă românească sau despre riscurile învățării unei limbi străine. Era într-o zi de toamnă, cred că prin 2017. Eram cu familia, adică părinții mei și soția, cu mașina. Tata conducea, eu eram lângă el în față, iar femeile erau în spate. Ieșeam din sat spre Ciocanești, când tata a început să râdă de o pancardă de pe marginea drumului. Pe ea scria că drumul este în proiect de renovare, cu dată de începere și finalizare 2011-2013. Noi aveam un peco lângă drumul ăsta. Trăiam de ani de zile cu speranță că odată și odată o să se repare drumul, ceea ce ar fi putut schimba total situația afacerii noastre. Dar în 2017 drumul era aproape impracticabil. Se circula pe 10 de kilometri cu o viteză maximă de 10 km la oră și mulți evitau zona cu totul. Expeditorii refuzau să mai livreze de teamă să nu se strice mașinile. Pe pancarda aia, cineva scrisese cu marker, cu litera mare, muie. Tata, care dintre noi toți vorbea cel mai puțin românește, a citit comentariul și a început să râdă. Mă uitam la el. Uite ce au scris, mâine! Râdea tare, iar eu râdeam și mai tare, pentru că nu puteam să le explic adevăratul sens al cuvântului. Femeile din spate întrebau și ele ce era așa de amuzant. Mâine, uite ce au scris, mâine e gata drumul, a explicat tata. Și am râs din nou cu toți. El se bucura că, în sfârșit, a înțeles și el o glumă, o vorbă românească, muie. Această poveste adevărată face parte din campania România te iubesc așa cum ești.